Am văzut multe referiri la tata. Da. Ce-i cu referirile astea? Ce-i tatăl nostru? Tata e o persoană pe care o iubesc pe zi ce trece și la care m-am întors cu sufletul de-abia după 25 de ani. Adică am conștientizat că am o iubire, am conștientizat iubirea pentru el după o anumită vârstă. În sensul că eu am plecat de la, fratele meu a plecat de la 20 de ani și el în București, a intrat la conservator, după aceea în 92, 93 am urmat eu și de atunci noi am stat în București. Rar am dat pe la tata. Tata fiind de unde? Tata din Brașov. Noi suntem toți din Brașov, am o familie acolo care stă de 300 de ani în Brașov. Practic este una dintre cele mai... ce era tata de meserie? Tata era contabil. Era inspector. Că era nomenclaturist. Era CFI, pe vremuri cum era CFI. Aoleu, spaima ălora, inspector. Da. Cu ajutorul lui am descoperit primele orașe ale țării. Făgăraș, Rupea, Târgu Secuiesc. Și de ce? În ce sens a redescoperit? El se ducea în control la fabricile respective și mergeam, că atunci aveam o Dacia 1000. Păi, de obicei, fii iubesc mamele. Mama noastră a murit când aveam 11 ani, fratele meu avea 10 ani, tot cancerul. Și de atunci am fost 3 dulăi, 3 nebuni și tata nu s-a recăsătorit. 3 frați? Nu, 3 cu tata. 2 băieți și... Și tata a schimbat atunci macazul foarte puternic pentru că el s-a văzut cu 2 hândrălăi. Da. Și atunci a schimbat macazul senzațional de puternic. Aveți un frate care e tenor? Yes. Costel Busioc e mai bun decât el? Niciodată. Am fost aici. Ce părere aveți despre Costel Busioc? Despre fenomenul, nu el. Ce s-a întâmplat în România? Așa cum am zis într-unul dintre articole pe care... Vă place? Așa, un bla bla bla. Costel Busioc a pășit pe prima treaptă a succesului. Mai sunt 1000. O să ajungă la 1000. Acum discută, nimeni n-a discutat de punct de vedere chiar pedagogic. Eu, în urmă cu 10 ani... Erați un fel de Costel Busioc? Nu, eu... Nu, în urmă cu 15 ani am Costel Busioc. Da. Ți minte că am fost zilele trecute pe la TVR și Maria Rămânescu mi-a zis: vai, Horia, ce mi-e dor de urlăturile tale de pe hol. Eu urlam tot timpul pe hol. Adică pentru mine muzica era... Da, vocalize. Da. De ce? Pentru că atunci te duceai la baie și din baie era peretele ăla care... și îți venea înapoi. Eu am voce, frate meu are voce, noi suntem tenori, eu dramatic și el la fel. Păi și acum ați descoperit ăsta melodia? Aici nu cântăm bel canto. Aici nu facem clasic. Aici cântăm pop, aici cântăm soul, aici cântăm funk. Asta îmi place mie să... Pe scenă îmi place să mă exprim așa. Eu cânt și canto. Îmi place să cânt și canto. De exemplu, unul dintre... Mă rog, cânt de multe ori canto. De câte ori și în imaginile pe care le-ați prezentat adineauri, vino și tu, asta e o peretă. Cea mai frumoasă dintre... Vreți să vă cânt ceva aici? Trebuie să-mi plătiți. Știu, producător. Nu așa. Deci nu m-ați invitat aici să cânt. Eu afacere rentabilă asta de producător, poate devin și eu producător. Oamenii, poporul român, Dumnezeu să-l țină în pază. Cât ne costă dacă ne cântați și nouă? Este pentru noastră... Ai, fă gratis. Pentru noastră o cafea, dacă vine o cafea aici... Nu, cum să vină o cafea? Cum vine cafea? Dăm o cafea aici, ce trebuie, aduce și de mâncat. Și 2 mici. Nu. Ideea e că poporul ăsta român este plin de patos. Uite, ieri, de exemplu. Da. Plin de patos. Mie îmi place că mă duc pe teren, că văd... E cea mai tare. Deci poate să-mi spună mie dinamoviști, isteriști, orice. Când mă duc... De asta m-am îndrăgostit de rapid. Da. Când eram cu vreo 10 ani, 11 ani, când am pășit de prima dată pe teren la Giulești, m-au cuprins niște cântece, niște melodii, niște nebunii. Ziceam ce acolo. Am fost și pe Steaua, am fost și la Dinamo. Ok, foarte bine. Bine. Dar acolo e muzică. Mie mi-a plăcut chestia asta. Credeți că dacă aș veni și eu încep și eu să strig? O să mă vedeți? Te apucă, te ia așa valul? Vă învăț eu, domnul Cristian. Zici, ia spuneți-mă, în căsuța din pădure spre Spinul. Haideți, domnul Cristian, în căsuța din... Acum spunem pe stadion, că nu... Vă învăț, sunteți pregătiți și puteți să vă duceți. Vă pregătesc, domnul Cristian, pentru viață. Așa cântați în Mergeți în Iran peste... Da. Vreți să vă continui? Nu știu ce. Nu. Cine știe ce? Nu, poate nu ne dau voie ăștia la ce. Ba ne dau voie. Voie ne dau, că indirect și porumbelul se duce. Cântăm împreună. Vor să facă rating. Hai să discutăm. Care voce, zici?
Așa. Bun, aoleu. Mai sunt multe întrebări, că Să trebuie să cătați plec. înainte de publicitate, că poate prelungim și facem toată emisiunea. Una dintre cele mai... recunosc că fratele meu m-a învățat... mai țineți de pe Brambach? Cred că nu. Era pe TVR2 în urmă cu vreo 16 ani, 17 ani. Eu eram la Brașov pe vremea mea și era cum îl cheamă, ăla care face așa la TVR. Cum îl cheamă copii? Ăla face așa la TVR. Nu știu, la noi? Nu știu. Nu, făcea pe vremuri. Era un tip care prezenta rock și prezenta niște videoclipuri în 91 și era pe TVR2 Brambach, care prezenta operă. Da. Magdin, așa Petre Magdin. Și eu mă uitam la ăla pentru că eram tânăr și eram cu Led Zeppelin și cu Deep Purple în cap și fratele meu pe TVR2 cu Brambach. La Aurora Bianco vestida și toate nebunile astea. Și erau bătaie între noi. Lasă-mă pe TVR2, nu mă lasă pe TVR2, lasă-mă pe TVR2. Și erau bătaie. Pacă-l. Deci vezi că ți-am... Oleu, aici sfiră s-a dus, hă? Plătesc, hă? S-a dus, asta e viața. aude? Da. Iar ideea era că de fiecare dată era o bătaie. Mă băteam să mă urmăresc fiecare să-și urmărească muzica. Am învins eu pentru că eram cu un an mai mare și de fiecare dată încet, bă, dar de ce urmărește fratele meu Brambach? De ce vede Traviata? De ce îi place lui Domingo, Pavarotti și așa mai departe? Și atunci am învățat și eu, ușor, ușor, am învățat ce înseamnă recondita armonia, am învățat ce înseamnă questa quella per me pari sono da contar. Sunt niște melodii, arii astea frumoase de operă. Uite, dom'le, că sunt frumoase. De ce naiba nu m-am gândit până acum? Și încet, încet m-am apropiat de operă într-un alt fel. Mai ales că e o chestie interesantă pe care n-am spus-o. Fratele meu era un împătimit de operă. Eu cu tata ne culcam pe la 10 și fratele meu era la teatru muzical din Brașov. Da. Și l-auzea de la teatru Nu, și muzical stătea, și ții minte, tata dormea cu Marius în aceeași cameră. Da. Și stătea așa, tata, de fi băiatul. Stingeam toată lumina din casă, mă rog, mai ascultam eu Europa Liberă câteodată. Da. Și stăteam așa. Pe la 12 noapte intră fratele meu. Se dezbracă, se bat pune pat. Și tata, că nu-i pune, mă, copilul, n-ai umblat tot. Las că vedem noi mâine. Ce făcea fratele meu? Se ducea la operă. Da. Se încheiau, se ducea la artiste, era senzațional. Și înveți din chestia asta, înveți din artiști. Artiștii spun secretele meseriei. Da. Stătea acolo și stătea acolo cu ele. Și după aceea avea un carnețel și ții minte și acum, că l-am văzut odată, astăzi a fost Traviata. Respectiva divă, n-a fost în voce. Am ratat si bemolul. Tenorul a fost prost. Și după aceea erau foi întregi cu recenzii pe seama... Voia să fac un cronicar. Da. Bine, era un împătimit și al meciurilor și era cu toate etapele la zi. Eu pe atunci nu eram cu etapele la zi, eram cu muzica. Pe atunci eram la Șaguna, la Andrei Șaguna, în liceul din Brașov, pe care dumneavoastră cu siguranță îl cunoașteți, că e atât de renumit ca și Cristoiu Iona, a auzit de el. Și dincolo de chestia asta, începusem să am o formație, începusem să cânt. El a început să facă canto și mi-a plăcut foarte mult și am început să fac și eu canto. El a început să facă pian, mi-a plăcut foarte mult, am început să fac și eu pian. Ne-am completat unul pe altul. Problema mea a fost următoarea și acum îi spun Constanței Câmpeanu, foste mele profesoare de canto, îmi cer scuze încă o dată pentru că ea îmi spunea a avea emisia vocală, e bagi de aici, din plămân. Când te duci dincolo și cânti, e altceva, e altă emisie. Aici îți bagi plămânul, che bella notte, nu știu ce. Și dincolo bagi laringele, ăsta de aici. Dincolo la ce? Că să învăț și eu ce. Dincolo la pop, la I love you so much. Cu gâjiturile astea. Gata, am înțeles. Și chestia asta, de fiecare dată când e ca în căsătorie. E clar că plec mai instruit de aici cu asta. Astăzi eu zis zice că e publicitate și apoi continuăm lecția de muzică. Ok.